Dionis Tănăsoglu a fost un remarcabil scriitor, pedagog și promotor al culturii găgăuze. S-a născut la 7 iulie 1922 în satul Chiriet Lunga din regiunea Găgăuzia, o zonă cu o identitate culturală distinctă. Activitatea sa a avut un impact semnificativ asupra dezvoltării culturale și literare. Человек, благодаря которому у гагаузов появилась своя письменность. Человек, благодаря которому впервые были открыты школы с гагаузским языком преподавания. După absolvirea școlii rurale, Tănăsoglu și-a făcut studiile la Colegiul Pedagogic din Cetatea Albă, unde a primit o educație muzicală și filologică. Dionis Tănăsoglu a scris poezii și proză, a colectat și a cercetat folclorul găgăuz. A fost unul dintre cei care a contribuit la dezvoltarea alfabetului găgăuz, folosindu-l pe cel chirilic ca bază. În 1957, odată cu recunoașterea oficială a limbii găgăuze în Republica Sovietică Socialistă Moldovenească și adoptarea unui alfabet găgăuz, Dionis Tănăsoglu a fost implicat în organizarea școlilor care predau în limba găgăuză și în dezvoltarea programelor culturale. A fost un promotor cheie al culturii și limbii găgăuze în această perioadă. Tănăsoglu a scris piese de teatru care au avut un rol crucial în promovarea identității găgăuze. A predat la Institutul de Arte din Moldova și a devenit prim rector al Universității de Stat din Comrat. Dionis Tănăsoglu a obținut titlul de poet al poporului găgăuz și cetățean de onoare al Găgăuziei. Moștenirea sa culturală și literară rămâne un element esențial al identității găgăuze.